întrebat. Andrei, te rog foarte frumos să-mi spui la ce e talentat Rică Răducanu? La Teatrul de Magie avem nevoie și de o continuitate, ca să spun așa. Și am început să adunăm tot felul de copilași talentați. Cum ar fi Rică Răducanu? Și pe Rică, da. Și l-am cooptat în echipă. Vreau să spun că e foarte talentat. Ne-am chinuit puțin, pentru că nu tot procesul ăsta... Andrei, am să-ți spun un secret, că suntem între prieteni. L-am descoperit pe Rică Răducanu atât de talentat în atâtea emisiuni de televiziune, încât pe mine nu mă mai surprinde cu nimic. L-am avut invitat de atâtea ori în 15 ani de emisiuni. De fiecare dată a fost o prezență... Da, și cu elicopterul am dus și... Minunată! M-a ajutat la acțiuni caritabile, m-a ajutat la absolut orice. E un om pe care te poți baza oricând și un suflet imens. Ei, astăzi bănuiesc că face o magie periculoasă, Sincer, nu ne așteptam la așa ceva. Încercăm un moment de levitație. Este prezentat într-o premieră, este deosebit de complicat. Dar eu nu vreau să mă țin în aer. Putem să luăm un voluntar, să luăm pe cineva? Nu un voluntar, o să luăm 4 voluntari. Avem nevoie de 4 băieți. Haideți chiar să ne organizăm puțin. 4 bărbați voluntari. Nu. De ce nu? Vreți 4 fete? Avem 4 doamne aici, oricând. Nu. 4 eu mai bine merg pe fete. Las că fac și cu bărbații de pe aia. Rică, nu crezi că o să fie... Nu cred că o să fie ceva riscant, dacă cred nu. Că hai cu băieți, cum am, nu? Nu, cred că e mai riscant cu fete, dar am mare încredere în ele. Eu merg pe... Auzi, la cum îl știu eu pe domnul Rică Răducanu, a venit pregătit de acasă. Niciodată nu vinem cu mâna goală la emisiune. Cu ce ați venit astăzi? Am venit cu 4 fete. În afară de florile mele de plastic. Veniți aici puțin. Nu pot să cred că ați venit cu 4 fete. Nu pot să cred. Stați puțin. Stați puțin. Ești ok, da? O secundă, că trebuie să verific ceva. O secundă, vreau să verific ceva. V-ați cunoscut pe Facebook cu Rică Răducanu? Nu încă. Acum... Am emoții, m-a luat și căldurile. Poți să vii lângă mine, pentru că trebuie să facem și ultimele pregătiri. Nu, deocamdată mai ține și flac. Rică, ești ok, da? Sinceră să fiu, chiar am emoții, pentru că un număr de levitație cu o persoană am mai văzut. Ok? Cum am lucrat noi? E greu, e prima dată, e premieră, cred că o să reușească. Hai că o să fie, da? Muzica, vă rog. Să-i ținem pumnii strânși lui Rică Răducanu, număr de levitație, magie în emisiunea noastră. Rică, Doamne, deci nu mai e niciun scaun de desubt. Nu, pe nu mai, asta e... Uite, și acum sunt hipnotizate, poți să le țin și o oră. Dar mai bine să nu le țin. Nu pot să cred așa puțin. ceva. Bine, fetelor, atenție. Dă-mi asta. Fii atent, ține așa. Și
1, 2, 3 și... Hop! Wow, nu se poate! Bravo, fete!